astăzi trăim un moment de bucurie, moment în care noi am reușit, cei de la primărie, să finalizăm lucrările din acest parc, parc pe care l-am făcut la solicitarea copiilor. Să știți că mare parte din cei tineri ne-au solicitat să facem un loc de joacă în această zonă. N-am reușit să facem tot ce ne-au cerut ei, pentru că în parcarea din față ne dorim să amenajăm un skatepark, ca cei mai mici, cei care sunt specialiști în role și nu numai, să se poată da și acolo. Foarte pe scurt, terenul pe care astăzi îl inaugurăm, sau parcul pe care îl inaugurăm, l-am obținut, l-am dobândit noi în decembrie, cred că anul trecut, nu era proprietatea primăriei, și după ce am devenit proprietar, ne-am propus să investim în el. Astăzi închidem aceste lucrări, sau parte din aceste lucrări. Sperăm ca parcul sau de acest parc să se bucure cât mai mulți copii. Vom amplasa și niște locuri de relaxare pentru mămici, bunici și ce o să mai vină pe aici, și să fie un loc în care fiecare ne găsim liniștea. O să vă rog pe cei tinerei, după ce se termină toată treaba aici, fiecare veți beneficia de dat gratis în mașinuțele din spatele nostru, da? Să nu plecați acasă. O să vorbim cu Gabi, dacă ne aude, Gabi de la mașinuțe, cred că lucrează acolo, le-a pregătit. Fiecare dintre voi, mai mari, mai mici, veți beneficia de datul cu mașinuța gratis. O să rog părinții să, așa cum suntem noi învățați, să facă o slujbă de, nu știu, binecuvântare, de ce trebuie, după care joc și voie bună. Binecuvântat este Dumnezeul nostru întotdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Slavă ție, Dumnezeul nostru, slavă ție, Împărate Ceresc, Mângâietorule, Duhul Adevărului, care pretutindeni și pe toate le întâlnești, Biserul Bunătăților și Dătătorul de Viață, vino și te sălășluiește într-un noi și ne curățește pe noi de toată întâlnătunea și mântuiește bunurile sufletele noastre. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Prea Sfântă Treime, miluiește-ne pe noi, Doamne, curățește păcatele noastre. Stăpâne, iartă fără de legile noastre, Sfinte, cercetează și vindecă neputințele noastre pentru numele Tău. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vece vecilor. Amin. Tatăl nostru care ești din ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne o nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. A Ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeul părinților noștri, care faci pururea cu noi, după blândețile Tale, nu depărta mila Ta de la noi, ci pentru rugăciunile lor în pace încărmuiește viața noastră. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Prea Sfântă Născătoare de Dumnezeu Fecioară, îndreptează lucrările mâinile noastre și iertare păcatele noastre când cântăm noi cântarea ca îngerească. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Sfinte Dumnezeule, Sfinte Tare, Sfinte fără de moarte, miluiește-ne pe noi. Să luăm aminte, pace tuturor.
Din Sfânta Evanghelie de la Matei citirem. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Zisa Domnul către ucenicii săi, voi sunteți lumina lumii. Nu poate o cetate aflată pe vârf de munte să se ascundă, nici nu aprind făclie și o pun sub obroc, ci în steșnic și luminează tuturor celor din casă. Așa să lumineze lumina voastră înaintea oamenilor, încât să vadă faptele voastre cele bune și să slăvească pe Tatăl vostru cel din ceruri. Să nu socotiți că am venit să strig legea sau prorocii, n-am venit să strig, ci să împlinesc. Slavă ție, Doamne, slavă ție! Pace Domnului să ne rugăm! Doamne, miluiește! Pentru pace de sus, pentru mântuirea sufletelor noastre, Domnului să ne rugăm! Și fă-o să fie tuturor celor ce vor gusta și vor fi strop.
topiți cu ea, izvor de binecuvântare, tămăduire de bol și de patim, sfințirea caselor și izbăvire de orice lucrare potrivnică văzută și nevăzută. Ca ta este stăpânirea și a ta este împărăția și puterea și slava, a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Care sunt de față de Doamne sănătate.
Dumnezeu, mântuiește-ne pe noi. Amin. Domnule primar, domnule viceprimar, onorați oaspeți, iubiți copii, iată, personal mă găsesc la o a doua inaugurare de parc, de joacă pentru copii, pentru că dacă mi-am zis bine anul trecut, cam pe vremea aceasta, sau chiar în iulie, s-a inaugurat împreună parcul de joacă de lângă primărie, de strada Muncii. Iată că, într-un timp rapid, scurt, aș zice eu, ne aflăm aici, tot prin osteneala, datorită osteneliei domnului primar și a consiliului local, amenajându-se acest loc de joacă frumos pentru copii. Sigur că mai mult ca de oricine trebuie să avem grijă de copii. Ca fiii noștri, copiii noștri să crească, sigur, sănătoși din punct de vedere fizic și spiritual și sufletesc. De aceea, sigur că locul acesta este un loc de destindere, de relaxare pentru copii. Mi-amintesc că spuneam și anul trecut, este o modalitate de a-i mai desprinde pe copiii noștri din fața calculatorului și a-i aduce în acest loc unde ei să socializeze, să comunice, sigur, să se joace împreună, pentru că copiii învață jucându-se și se joacă învățând. Deci este o modalitate pentru ei de a învăța chiar anumite lucruri. De aceea ne bucurăm că, iată, în Dărmănești, până acolo exista niciun parc, dar parc auto sau altfel de parcuri, dar au apărut aceste parcuri, aceste locuri de joacă, spuneam, îndeoseb pentru copii și nu numai pentru că, așa cum spunea domnul primar, copiii vor veni și părinții și chiar și bunicii au acces împreună cu nepoții dumneavoastră. De aceea, încă o dată, vă felicităm din tot sufletul și deviza de fiecare dată să nu mă opriți aici, tot înainte. Mulțumim frumos, părinte! Mulțumesc, părinte, mulțumesc tuturor celor care astăzi ați venit aici. Da, scopul nostru a fost să facem ceva pentru fiecare generație. Astăzi vorbim de generația tânără, de viitorul nostru, de cei care mâine vor fi în locul nostru, da? Și din punctul meu de vedere, copiii sunt cea mai mare avere pe care o are comunitatea și poate cea mai mare avere pe care o are familia. Mă bucur că am reușit să facem în această zonă frumoasă, liniștită, un parc de joacă pentru copii. Sigur că vor beneficia de acest parc de joacă și copiii, și părinții, și, eu știu, poate bunicii. Și aș vrea să mulțumesc celor care s-au implicat aici. În primul rând, colegilor din Consiliul Local care au fost de acord cu tot ce am propus noi aici, cu achiziționarea terenului, cu asigurarea resursei financiare pentru a reuși să investim și să finalizăm în termen scurt această investiție. Mulțumesc celor care s-au implicat și vreau să vă spun că cred că peste 80% din ceea ce s-a făcut aici am făcut cu angajații din cadrul primăriei. În felul ăsta am reușit să ne reducem din costuri. Aș vrea să mulțumesc firmei Somales care ne-a ajutat cu aceste pavele și sigur îl am aici pe bunul meu prieten George Mergușcă, care a venit într-o zi și a zis că ne sponsorizează cu aceste arcade. Mulțumesc, George, ție, familiei, firmei, să fiți sănătoși și tuturor celor care s-au implicat, fiecare cu cât a putut, mai mult, mai puțin, dar nu mai contează cine a depus eforturi să facem un lucru bun, contează că am reușit să-l finalizăm și sigur să ne bucurăm. Mi-aș dori tare mult ca aici să continuăm, eu știu, cu voia bună, cu veselia, copiii să fie prezenți și cu siguranță, așa cum spunea părintele, eu mi-asum împreună cu colegii din Consiliul Local că vom continua investițiile la Dărmănești. Încă o dată mulțumesc, rog colegii mei de la primărie, Cristina, cred că e pe acolo, da?
Haideți să încercăm, dacă n-ați dat până acum, noi avem câte o plăcintuță pentru copii. Da, Cristina se aude? Cristina deja e la butoane acolo. Câte o plăcintă, câte un suc, câte un balon. Ce a zis Gabi? Ia să vedem, okay. Gabi. E ok. Deci, atenție copii, nu uităm, da? Mă aud, copiii nu mă aud. Deci dacă copiii mă aud, să nu uitați să treceți pe la locurile de joacă. Cosmine, mai dăm bilețele? Nu mai sunt bilețele. Deci nu mai dăm niciun bilețel, că ne dăduse niște bonuri. În ordine, copiii, da, o să meargă în funcție de mărime sau nu știu cum, la parcul ăla de joacă. Gabi, ne auzi, Gabi? Gabi de la parcul de joacă, da? Și o să ne dăm și în mașinuțe și în ce mai au ei acolo. E ok? Mulțumesc la toată lumea și haideți să-i lăsăm să se și distreze. Mulțumesc preoților, părinților noștri care de fiecare dată sunt alături de noi și, sigur, mulțumim și presii, pentru că sunteți alături de noi și ne sprijiniți de fiecare dată. Vreau să vă mai spun că începând de mâine avem 3 zile de festival internațional de blues. Pe baza sportivă, în spatele nostru, vreau să vă simțiți bine și acolo, 3 zile de muzică de cea mai bună calitate, artiști internaționali, vă invităm cu drag să fiți alături de noi.